nu a avut cerbicia lui Nae Ungureanu, nici aerul lui Misha Klein și nu emana carisma lui Cristian Chivu, mari fundar stânga ai echipei naționale din ultimele decenii. A avut o porecle cum numai o tribună de fotbal putea scorni, bogat în fantezie, sărac în buzunare, Balamuc a avut șansa de a juca în marea echipă a Stelei și mai ales a avut cea mai sinceră reacție după ce am îngropat visul Barcelonei în Sevilla, s-a dus primul cu brațele deschise să ia cupa cu urechi mari, când habar nu aveam că valoarea ei era de fapt inestimabilă. Ilie Bărbulescu ne-a părăsit la 62 de ani, și pentru cei care cred că au descoperit fotbalul astăzi, lasă amintire golul cu Honved, când a pognit mingea de la 30 de metri, dându-i un efect dublu de folia seca, atribut rezervat de obicei doar ghetelor ofensive. Moartea lui Bărbulescu ne amintește că valoarea stelei de ieri va fi întotdeauna superioară stelei de azi, care încă nu s-a hotărât încotro să o ia, să tulă să fie vehicul de propagandă pentru un minister sau brelocul unui îmbogățit de tranziție. Vai așadar acestui campionat care se rea fără să onoreze cum trebuie memoria unui combatant, care a învățat că victorile se obțin os pe os, Trăim un fotbal statistic de comunicare publică și PR cu domnișoare de pension în atac și fundaș de plastilină, de nu mai poți aduna 11 bărbați ca Bradul să nu le tremure jambierele că merg în Islanda fără schiuri. Este un fotbal care într-o țară de 20 de milioane a redus campionatul de 18 echipe la sistemul cu 14, risipit de iarnă între sezon regulat, play-off și play-out, spre binefacerea caselor de pariuri și unui afacerist, poate doi, care se bat pentru pomenile din Champions League sau mai nou Europa League. Campionatul bicisnic de astăzi nu mai e pentru oameni, nici pentru tribune și nici pentru copii. Măcar ei, văzând știrea pe Facebook, să pună clipul cu Homved, apoi din buton în buton să descopere pe YouTube că a a fost cândva în anii lui Bărbulescu un fotbal jucat de bărbați când nu te speria grinta italienilor și după cum s-a demonstrat în 1986 nu te copleșea finețea genetică a spaniolilor.